partea cealaltă. Da. Deci aici este spre partea cealaltă a lacului, încolo spre Sfântul Laurențiu. Cum să te filmezi și pe tine? Nu știu, trebuie decât așa, să întorci la mine. Și să vezi imaginea clară, fără degete. Să-mi vezi toți porii. Ca și eu. Draga de tine. Apăs? Apăs? Merge? Eu filmam. Hai să ne învârtim un pic pe aici. Mira lo que le pegas aquí, dale bien. Da, asta e zice, dar nu cred că e asta podeaua de sticlă. Hai să mergem, să ne învârtim un pic în jur. Deci astea sunt clădirile băncilor TD Bank, deci asta e TD Bank, sunt clădite de ei. Aici jos este Union Station, jos este gara centrală, da? Uite, vezi aici gara centrală. Da. Și aici e partea cu liniile ferate. Aia cu S, acolo este Scotiabank. Da. Pentru ce? Drăguța de tine, hai să fac poză, să fii sănătoasă, mă bucur. Fii sănătoasă. Asta cu Scotiabank. Da. Și aici este Fairmont în Royal York, acolo a fost regina, în ăsta aici, vezi? Da, în Royal York, acolo a fost. Da. Și când a venit regina a fost mare furtună și a căzut transformatorul din partea asta de oraș, au ținut-o pe... Nu pe întuneric, pe transformatorul ăla de rezervă și nu avea capacitate suficientă și... Și știi că aici regina e șeful statului. Este. Nu-i vreau pe ea, te vreau pe tine. Se bate vânt așa, ca la filmările cu modele. Le bate vânt. Da, tot modele se cheamă.